Să te trimit lutușa. Dorine, să vii. Păi o dată măcar să ne vedem, că degeaba vin când mi-s moartă. Că nu mi vine, e tot eu. Nu mai plânge. Las că vine. Gata, nu mai plânge, că vezi că tremur și mai tare. Aseară mai veni și să mai da cineva de mâncare, după ce am plecat noi. Ai mai mâncat? Ieri. Nu mai? Am mâncat la 3 banane. În 5 ori noapte, 3. N-am mai putut să dorm. La 5. Când am mâncat aici, am ajuns, acum mi-a dat pe aproape de asta. Bă, da, las că ți-l trag eu, numai că acum... Am putut să ajung, dar m-am luat și aia la Dorina, am băut suc. M-am chinuit mai greu, dar tot am putut să Ai putut, ai putut. Și a mai venit doctor la tine azi dimineață. Cine, așa, unul care m-a băgat chiar în mână. Ți-a băgat perfuzie. Da, m-a dat astenii și atât ai mai vieți. Păi da, pe weekend nu prea. Ești așa, nu să mor. Au mulți. Mulți, să mă tot spitalul. Dar nici nu se interesau de Claudia. După un om care ia de râm, carcă de gem să vină să vadă că e la 2 pași. Cred că vine mama cu doctor.